aceste destine. Și eu am vrut pur și simplu să vă arăt că aceste rânduri, da? Aceste litere, de fapt, sunt niște oameni. Sunt niște destine. Aici s-a vorbit de cuvântul, s-a spus cuvântul ridicați. Ei, într-adevăr, au fost ridicați nu numai din sânul familiei, din sânul comunității, dar ei au fost ridicați, cum am spus aici, chiar și din memoria noastră. Pentru că după asta au durat 40-50 de ani din care despre acești oameni nu trebuia să se vorbească. Da? Ați dat acel exemplu în care era sora bunicii, care n-avea dreptul să stătea în afara satului, fiindcă ea era ca un fel de pusnică. Ea era alungată din comunitate, fiindcă memoria aceea îi durea în primul rând pe cei care i-au deportat. Și eu vreau să vă mai amintesc încă ceva. Când veți trece pe lângă acest monument, să știți că nu noi ne uităm la aceste nume, dar ei se uită la noi. Mulțumesc!